vă salutăm din Sri Lanka. Suntem în Negombo, la 25-30 de kilometri de Colombo, de capitală. Am ajuns ieri, am avut un zbor din Istanbul până în Muscat. Am făcut 4 ore jumătate, după am avut escală o oră și din Muscat am avut zborul spre Colombo. De obicei evităm zborurile astea cu escală așa scurtă, dar a fost bine până la urmă. Da, Am fugit între porți, mai aveam 8 minute, am fost stresați. Dar ne-am grăbit degeaba, că avionul a așteptat alt avion, deci Da. mai stat încă o oră în avion după ce am urcat. Am zburat cu Salamer, care e O companie low cost din Oman. Oman, da, Și ne-a costat 200 de euro. de persoană. De persoană, cu tot cu bagaj, cu tot cu alegerea locurilor. Da, cu tot. Și a fost ok, nu pot să zic. Da, Am da. ajuns și repede, n-am pierdut timp nici cu escale. Da, 10 ore. Da. A durat zborul cu tot cu ușoară întârziere. Deci în 10 ore din Istanbul până în Colombo, aproape 7000 de kilometri, cu 200 de euro, foarte Da, bine. a făcut o afacere bună. Da, și Salamer chiar a fost o companie ok, adică și oamenii din avion foarte primitori și tot a fost ok. Deci, de ieri am ajuns, mi-am închiriat un fel de apartament, să zic. Da, apartament. Într-o vilă prin Airbnb. Proprietarii stau la parter, noi suntem la etaj, avem dormitor, bucătărie, baie, balcon. Și aer condiționat. Da, aer condiționat, pentru că sunt 34 de grade. Aveam emoții, mai ales eu, despre cum o să mă simt, pentru că e o umiditate foarte mare și când am ieșit din aeroport am și simțit așa valul ăla de umiditate. Încerc să mă obișnuiesc, adică nu e așa de rău pentru că tot timpul bate vântul, e o briză. Nu știu dacă o să fie și în alte părți ale insulei, aici pe malul mării și în oraș e ok, pentru că bate tot timpul vântul și ești ca și când ai avea un ventilator în față și faci față temperaturilor. Nu pot să zic că... Da, nu e așa o nu ca și caniculă. Când, da, nu cazi din picioare. Singura problemă, să zic așa, e că noaptea e foarte cald, peste 20, 23, 24 da. și atunci nu prea scade nici noaptea și de asta e așa ușor disconfort, mai ales pentru noi care nu suntem obișnuiți, nici neapărat nu suntem foarte încântați tot timpul când e de cald. Căldură, da. Dar în Sri Lanka cam așa e tot timpul. Adică și dacă vine sezonul ploios, e așa și atunci e și mai multă ploaie. Adică suportăm mai bine frigul decât căldura. Dar acum am plecat de la frig. Da, așa s-a întâmplat să venim din Istanbul. Bine, oricum am venit din România în Istanbul și în Istanbul a fost un frig. Am stat 3 zile în Istanbul, dar un frig din ăla cu ceață, cu ploaie, cu abia puteam să ieșim. Și după când am venit aici la temperaturile astea, corpurile noastre încă se adaptează. Și ca să fie acum totul mult mai clar, voi până acum ați văzut vlogurile noastre din 2023, din Turcia și Georgia și după din nou Turcia, pentru că ne-am întors în Turcia. Și la finalul anului noi ne-am întors în România, am fost acasă, am stat cu ai noștri de sărbători și așa mai departe. Și acum în 2024 începem călătoriile cu Sri Lanka. Încă nu avem un plan, nu știm ce o să mai facem pe parcurs, unde o să mai mergem, dar în mare parte suntem în Asia de Sud-Est. Deci, practic, începând cu luna februarie, am plecat nou în Turcia, unde am mers cu autocarul din România și de acolo am zburat de la Istanbul spre Sri Lanka. Asta pentru că noi și lucrăm în timp ce filmăm și edităm și până să ne obișnuim noi cu ce înseamnă făcut vlog și tot ce presupune toată treaba asta, am rămas foarte în urmă cu editatul și cât am fost acasă am tras tare ca să ajungem noi la zi.
Pentru a ajunge în Sri Lanka este nevoie de viză care se obține online, adică aplicarea se face online. E foarte simplu procesul, viza costă $50 pentru 30 de zile și doar atât se poate obține viza turistică, după care dacă vrei să stai mai mult poți să extinzi. Noi chiar ne gândim să extindem viza pentru încă 2 luni. O să vedem dacă se poate face online, am înțeles că se poate, doar că o scrie pe site-ul lor că dacă nu se poate online trebuie să mergi la birou din Colombo. Și acum în prima săptămână o să încercăm să ne rezolvăm și partea asta birocratică, să avem timp să stăm 3 luni să descoperim cât mai mult din Sri Lanka. În momentul în care ajungi pe aeroport, atunci se pune ștampila și înainte de a ajunge în Sri Lanka cu o săptămână trebuie făcut un alt formular online, se numește card pentru străini, unde se completează biletul de avion cu care ajungi, adică avionul cu care ajungi și data intrării în țară. Ei au un sistem, toată informația despre viză și despre cardul respectiv, deci nu e nevoie neapărat să printezi informațiile. Noi le-am printat, dar la emigrări nu ne-au cerut nimic. Și tot procesul a fost foarte simplu. Chiar dacă pe internet scrie că ai nevoie de bilet de ieșire din Sri Lanka neapărat ca să intri, de dovada faptului că ai suficient bani pentru a trăi aici minim o lună, nu ne-a întrebat nimeni nimic despre bani sau despre biletul de ieșire din Sri Lanka. Da, pur și simplu totul a decurs așa foarte simplu. Ne-am scos acolo toate documentele, dar nu ne-a trebuit decât pașaportul și atât. Și ca să încadrăm puțin și geografic Sri Lanka, este o insulă în sudul Indiei, care a fost colonie până în 1948, dacă nu mă înșel. În secolul al XVI-lea, insula a fost colonizată de portughezi. În secolul următor au venit olandezii, au înlăturat pe portughezi și insula a fost a lor. După olandezi, insula a devenit colonie britanică până în 1948, când Sri Lanka a devenit un stat independent. Datorită faptului că a fost colonie, aici există un mix de foarte multe culturi, pentru că vedem și temple budiste, vedem și biserici catolice foarte multe, am văzut și o moschee. Și de asta e așa interesant cum găsești la un loc atâtea elemente de cultură care sunt diferite cumva și nu și-ar găsi locul aici. Negombo este denumită sau considerată mica Romă, pentru că peste 90% dintre localnici, dintre oamenii care trăiesc aici, sunt catolici. Datorită numeroaselor popoare care au colonizat insula, portughezi și olandezi și ulterior și britanici, sunt foarte mulți catolici aici în Negombo. Din acest motiv este denumită mica Romă. Oamenii par ok la prima vedere, adică nu sunt agasanți. Mulți oameni zic că seamănă cu India, dar n-ar fi chiar India și că ar fi un pic mai relaxată toată atmosfera aici față de India. Ne salută toți, ne zâmbesc, vând tot felul de chestii pe stradă, se plimbă cu tuk-tuk-uri, scutere, au niște autobuze. Zici că ar fi chicken basurile alea din Mexic, pe care le-am văzut în Asia Express, tot așa merg și alea tot cu viteză, se bagă în depășiri, claxonează, când trec autobuzele alea nu mai trece nicio mașină. Și probabil o să mergem și noi cu unul din ăla, spre Colombo, spre unde mai mergem. Sigur o să mergem, că alte variante n-avem. Da. Acum ce vreau eu e să merg la piață, să ne cumpărăm fructe, legume, pentru că vreau să mănânc papaya și mango și tot ce mai găsim. Noi am ales să venim în Sri Lanka în perioada asta, februarie-martie, pentru că e perioada când nu e musonul și se zice că e cea mai bună perioadă pentru a face și activități de tip trekking, drumeții, pentru că ne-am dorit să mergem și puțin în drumeție. Acum o să vedem cum o să ne simțim în partea cu jungla și cu... Da, spre interiorul insulei crește altitudinea și ajunge până la 2200 și puțin. Da, 2240, cam așa. Da. Și acolo deja totul e mult mai verde și sperăm să vedem cascade, să facem trekking, Acum e și riscul cu ceva șerpi și așa, dar o să Da, vedem. astea ar fi riscurile în Sri Lanka. Sunt 6 specii de șerveni noștri, printre care cobra regală și Hai să nu le mai zicem, că eu nu ceva vreau să le vipere, știu. ceva crotali mici și leoparzi în junglă. Și cu țântarii ar trebui să avem grijă, pentru că
Da, e o zonă, știe că zona asta de sud-est, e zonă unde e exteris de malarie, de febră, dengue și... Nu ne-am făcut niciun vaccin, dar încercăm să ne protejăm pe cât posibil. Ne dăm cu soluții din astea anti-insecte, țânțari și... Am văzut că pe aici seara mai fac oamenii în fiecare curte câte un foc. Și așa tot timpul un fum constant seara și poate pentru asta, ca să alunge țânțarii, nu știu exact. Acum suntem pe plaja din Negombo. Astăzi am venit și noi să o vedem. E plajă cu nisip. Bine, toate plajele din Sri Lanka sunt cu nisip fin. Și acum că am ajuns în Sri Lanka, am ajuns și pentru prima oară la Oceanul Indian. E foarte faină apa, e caldă și nisipul e fin. Dar n-am văzut șezlonguri așa sau... Nu, nici nu cred că sunt. Poate în sud, unde sunt plajele alea cele mai renumite, în sudul insulei. Na, acum e puțină mizerie, ce să zic. Cel puțin acolo unde am mers prima parte a plajei era multă mizerie. Eu am crezut că o să fie mizerie prin oraș cam ca și în Egipt, dar nu e așa de mizerie ca în Egipt. Mai găsești și trotuare prin oraș, e chiar ok. Da, În da. Egipt, mai ales pe acolo prin Cairo și pe unde am fost prin Giza, eu nu voiam să mă las în sandale, dar aici n-am o problemă. Da, experiența din Egipt a fost foarte utilă, Da. mai ales că a fost prima în care am ieșit așa mult din zona de confort, în sensul că am mers într-o țară cu o cultură total diferită și mulți zic că ar fi cea mai dificilă țară de călătorit. Și am stat o lună, Da. ceea ce ne-a ajutat foarte mult, pentru că în momentul în care am ajuns aici în Sri Lanka, mi s-a părut că e foarte bine și e chiar curat. Așa usucă ei peștele, îl pun la soare. Aici am înțeles că este pui de ton sau ton de dimensiuni mai mici și îl țin 3 zile pe nisip așa la soare, după care îl duc în piață și îl vând. Aici e piața de pește, toată zona asta e doar cu peștele uscat. Sub el este așa o plasă făcută din cocos, din nucă de cocos uscată. Acel păr de la nucă de cocos. Și miroase aici foarte tare a pește. Doar că e interesant că nu mănâncă păsările. Kilo, 200 rupees. 200. Okay, and which one is good to eat tomorrow? Good. This one? Eka today. Hmm? Is good? Okay, okay. 1 kilo and 1.6 kilo. Okay. Ce fluture mare!
320 rupees. Deci am luat un ananas de ăsta mic, pitic, care costă 70 de bani. Am vrut să iau mai mult, dar nu avem cuțit ca lumea, că la cazare avem Da, avem cuțite și de... cuțite din alea doar de tacâmuri. Și am zis, dacă îl tăiem bine cu briceagul care îl avem la noi, mai iau. Dacă nu, când găsim o cazare mai puțin mai... Dar și așa arată banii, rupile srilancheze. Foarte colorate. Tot Da, felul și de- cam toate au câte o pasăre sau un fluture, insectă, ceva, o clădire și... Și 100 de rupii înseamnă srilancheze, 100 de rupii srilancheze înseamnă cam 15 lei. Nu 100. 100 e 1,50 lei, scuze. Da. 1000 de rupii 15 lei, deci Da. 1000 de rupii înseamnă cam 3 dolari, 3 euro. Da, și trebuie să ai cash la tine peste tot, că doar în supermarket poți să plătești cu Da, da. card, în rest nu prea. Da, la piață niciun caz. No, și am luat 1,5 kg de banane și un ananas de ăsta mic cu aproape 400 de rupii, înseamnă 6 lei. Adică $1 și un pic. Bananele astea sunt foarte aromate, am mai mâncat și ieri, când am ajuns. Și dacă le iei așa mai galbene, nu verzi, sunt chiar bune. Că ei zic care sunt bune de mâncat azi, care sunt bune de Da, mâncat da. mâine, ca să știi cum să ți le iei. Uite, și nuci de cocos. Da, nu prea e piață, că e luni și e și dimineață. Și s-ar Da, putea ca... asta e locul în care e piața locală, doar că nu sunt așa multe tarabe astăzi. Poate e o Poate de zi seară. anume. Sau da. Acum căutăm un adaptor din ăsta pentru prize, pentru că la cazare e doar sistemul ăsta cu 3 ace sau cum să zic. Da, și avem unul, dar că ne-ar trebui încă unul, pentru că sunt de încărcat multe, și telefoane, și camere, și laptopuri. Da, cred că ăsta e bun, nu știu sigur, o să Doar trebuie că să... mă induce în eroare gaura asta, că nu știu sigur dacă se potrivește să pui în astea două. Da, o să vedem, trebuie să aduc un din ăla să-l verific și să întreb pe oameni de aici. Și acum Așa mai nu am întâi văzut cu sistemul ăla de... Că ne-am cumpărat unul din România de pe internet, universal. e bun de acolo, e pentru prizele noastre, cum ar veni. Da, și mă gândeam că poate vând și genul ăla pentru turiști, dar... Pe poarta, nu știu că aici în ăsta este supermarket. Și aici sunt produse antițânțari, pentru că în Asia de Sud-Est și în Sri Lanka sunt țânțari destul de mult și există riscul de anumite boli transmise de țânțari și atunci ei ziceau că poți să folosești ulei de citronela. Noi avem și autant și ceva soluție cu cuișoare, doar că, na, o să mai trebuiască Și această pe cremă. parcurs. Tot Ce- așa pe bază de... Da. Ar Ceva trebui plante. să găsim și un aparat din ăla de țânțari. Pentru că, inevitabil, tot avem în cameră noaptea și... Uite, vezi zice aici că uleiul de citronela srilanchez camuflează mirosul de corp uman. Și atunci Și- nu-i mai atragi. Da. A, pe poate asta e efectul și la cuișoare. Păi da, îi depărtează. Vezi, asta e cremă. Să te dai pe corp. Așa. Dar mai Avem- degrabă aș folosi ceva de genul ăla decât Acum luăm un cremă. spray. Da, dar e bună și crema, exemplu, na, că Da, nu știu cum e așa pe piele, mai ales că e super umezeală și transpir, să-ți mai dai și cu crema aia pe tine. e naturală, 100%. Nu, hai să luăm un din asta atunci. Asta costă 6 lei. Bine, Și aici sunt produse de alea. ayurvedice. Da, naturale, de turmeric, scorțișoară, capsule, vezi, să le iei așa și au tot fel de siropuri. Da, și acum prețul la ei apare așa. E trecut aici pe Da, Produs. noi ne
inițial când am intrat în supermarketuri am crezut că nu sunt prețurile afișate, adică vezi doar genul ăsta unde îți arată reducerile. Și după ne-am dat seama că sunt trecute pe fiecare produs așa, lângă data de expirare. Da, să uite aici la... Uite, aici. Da. Înseamnă că nu se modifică foarte des, Nu, dacă sunt imprimate așa. Uleiul de cocos e la sticlă de litru, cum e uleiul de floarea soarelui la noi. Am de 130, adică undeva la 17 lei litru. Uite și asta. Da, vezi, mai mult găsești ulei de cocos. Pe floarea soarelui de unde? Da. Bine, asta cooking oil, cred că... A, Nu, nu, e de palm. palmier, da. Asta e de floarea soarelui, uite. Și costă 2000, deci 30 de lei. Deci e mai ieftin uleiul de cocos, logic. Și lapte, uite, vezi, asta e fără grăsime. Și costă 500 de rupii, adică aproape 8 lei. Da, ăsta laptele, gras. lactatele în general sunt mai scumpe la ei. Tot atâta. Deci chiar dacă e gras, că dacă nu e gras, tot cam atâta vine. Undeva la un Și euro nici 50. apa nu-i foarte ieftină. Nu, apa boteliată nu e ieftină deloc. O sticlă din asta cam 1,50 lei. Adică e scumpă pentru prețurile lor. Da. Dar acum când îl iei cu aia, dacă fugi pe aici... Nu de ce nicăi. Hai, băi, hai. Hei! Nu, nu, nu! Uite. L-ai prins? Da. Și acum? Și acum ce? Păi da, dar e acolo lipit de pat. Lasă că el e curios. Uite. Vezi? Arată. Și acum direct afară cu el. Da. Unde-i? Uite-l aici. Uite. Ventuze. Auzi, da, ăsta e la micul, dar vrei să mi-l mai dai afară și pe la mare? La mare a plecat. Probabil. Nu mai e acolo. Continuăm să explorăm orașul Negombo și împrejurimile. Și acum suntem pe străzile astea așa mai liniștită puțin. Pentru că sunt zone foarte aglomerate și zone mai liniștite, așa cu case și cartiere care sunt mai moderne cumva. Și între timp am aplicat și pentru viza online. Acum sperăm să vină aprobarea și să vedem cât avem de plătit, pentru că pe anumite site-uri scria că ar fi $50 pentru 2 luni, pe altele că ar fi $50 pentru o lună. Și dacă nu vine în 3 zile lucrătoare, ar trebui să mergem noi la Colombo. Acum sperăm să nu fie cazul, pentru că dacă trebuie să mergem, înseamnă că va trebui să mai stăm o zi sau două, poate prin Negombo sau Colombo, cele două orașe care sunt apropiate. Și înseamnă că va trebui să mergem la ghișeu și poate să dureze destul de mult procedura, de la 30 de minute până la 2, 3, 4 ore. Și ne-am luat și o cartelă de telefonie locală, am luat la Mobitel pentru că am găsit nelimitat pentru 30 de zile și mi-a costat 6 euro. Ceea ce e foarte ok. Acum viteza nu e foarte mare, dar important că e nelimitat. Și e foarte cald, după cum se poate vedea. Abia ora 9:30 dimineața.
Am intrat în templu din Negombo și aici pe pereți sunt reprezentate scene din viața lui Buddha și cum a început el să renunțe la viața de prinț și să devină ascet, să devină călugăr. Și am primit o broșură unde scrie exact la fiecare imagine ce reprezintă. Aici jos e numărul imaginii și sunt explicate în limba engleză, în limba franceză, în germană, în rusă și în chineză și japoneză. Una dintre scenele care apar aici și sunt explicate în broșură e cea în care Buddha coboară din rai și e reprezentată cu niște scări și un fel de petrecere. Și aici e reprezentată moartea lui Buddha, unde el arată ca și cum ar dormi pe o pernă. Și toată lumea duce ofrande. Aici e reprezentat ciclul vieții. Sunt doar părinții prima dată, după care pruncul, copilul mic și apoi pe măsură ce înaintează în vârstă până când adultul are copilul, până ajunge bătrân, când nu mai are posibilitatea să se descurce singur și până la moarte. Dar cumva fiecare scenă de aici reprezintă ceva despre viață, nu neapărat doar ceva religios sau legat de budism. Am ieșit de la templu, de la prima noastră vizită la un templu budist și e impresionant așa cum arată în interior, cu toate statuile și scenele din viața lui Buddha. Am intrat așa cum suntem, adică la în pantaloni scurți, eu bine am pantaloni lungi, dar că trebuie să ne descalțăm și atât. Și în aeroport, când am ajuns, era o mare statuie a lui Buddha și era acolo un semn cu interzis să te întorci cu spatele la statuie. Și tot ziceam lui Lau să avem grijă să nu, când mergeam prin templu, să nu ne întoarcem cu spatele la Buddha, doar că era Buddha peste tot și nu prea aveai cum să nu te întorci cu spatele. Și nu știu exact dacă sunt foarte stricți cu asta sau când vine vorba de străini, își dau seama că... Probabil că nu ai voie dacă e statuie din asta, de exemplu cum e aici statuia, care e cu fața și e o singură statuie. Da, asta e una dintre cele mai mari. Da, am înțeles că ar fi de veche, adică templu, de câteva sute de ani. Da. Și probabil că la asta se referă. Dacă e o statuie unde aduce o ofrandă, nu ai voie să te... Adică nu e recomandat să te întorci cu spatele când ieși. Dar dacă sunt zeci de statui în interior reprezentând viața lui Buddha și bănuiesc că nu e problemă. Am intrat și în stupa de lângă templu și acolo încă pictau călugării coloanele și toate picturile din interior se refăceau. Nu se plătește taxă de intrare, e un fel de donație din care își cumpără mâncare. Sunt mulți călugări mici pe aici care se joacă, doar că nu știu, nu pot să-i filmez așa. Nu veni la noi și... Da.
Hi, good morning. Stop sit. Foarte bun. Și asta chiar e rece. E foarte mare. E imens. Da, sunt de două feluri. Astea portocalii, așa, sunt Coconut King și mai sunt alea verzi sau gălbui, cum e și asta. Că am luat și așa și așa ca să încercăm. Uite cât palmă Dar mea. mi se pare că au același gust, nu mi se pare vreo diferență. Da, numai asta parcă mai rece, că are coaja foarte groasă. Da, da. Și Am citit că te hidratează foarte bine, că au electroliți, au magneziu, ce mai aveau, potasiu, potasiu Da. mai mult decât o banană. Deci e bine să bei câte una de asta pe zi. da, și aici pe plajă a fost 250 de rupii, adică 3,50 80 de eurocenți. Și în oraș e 150 de rupii, deci aproape jumătate. Am tot văzut chestiile astea de vânzare și prin piață și nu știam ce cu ele, dar acum mi-am dat seama la ce se folosesc. Suport de pahar. Da. În trecut, dacă ajungea la spital un om deshidratat, îi băgau apă de cocos pe venă. Dacă îmi dădeai asta în pahar, nu știam că vine din cocos, pentru că nu are aromă de cocos, așa cum te gândi. E așa o apă care are un gust lemnos și ușor dulceag. Dar e foarte răcoritoare, așa, simți că te hidratează. Astea au fost primele noastre zile în Sri Lanka. Ne-am petrecut timpul mai mult în Negombo și în împrejurim pentru că am vrut să ne acomodăm un pic și cu temperatura din zona asta și cu oamenii, cu locurile. Pentru că nu, diferă, e altă cultură, alte obiceiuri și numai bine am văzut și care sunt magazinele unde ne putem face cumpărăturile, cam care sunt prețurile la piață. Și acum putem să ne îndreptăm spre alte zone, deja am niște puncte de reper, cum să ne organizăm mai eficient timpul. Ne-am interesat puțin de transport, au trenuri foarte multe, diferite tipuri de autobuze și autocare. Și am văzut până la urmă cum sunt oamenii, pentru că dacă nu ne simțeam bine așa printre ei, n-am fi aplicat pentru a ne extinde viza. Sunt prietenoși, adică nu-i vezi să se uite ciudat. Într-adevăr, dacă mergi în locurile turistice și pe aici, pe plajă, mai sunt oameni care încearcă să-ți vândă tot felul de lucruri, dar Fără a fi agasanți. da, nu se Te supără întreabă. dacă spui că nu cumperi. Da, și la tuk-tuk-uri te întreabă de multe ori dacă ai nevoie de taxe sau de tuk-tuk. Da. Dar dacă îi spui că nu, sau ai fac semn că nu, Tot zâmbește, adică nu-i genul ăla cum am pățit în Egipt, Da. de imediat în față, îi schimbau la față dacă îi refuzai. Și te și salută așa în timp ce te plimbi pe stradă, pur și simplu doar te salută. da, și la magazine sunt foarte de treabă și la supermarketuri, adică vin, Da. îți arată la raft, te urmăresc în magazin, dacă nu găsești ceva, vin și te întreabă ce cauți. Da, și de asta intenționăm să stăm mai mult Decât o lună. decât avem viza pentru o lună, pentru că o atmosferă e foarte primitoare. Poți să faci și toată insula într-o lună, doar că nu vrem să fugim, vrem să ne bucurăm de fiecare loc și să avem și timp să descoperim locurile alea care nu sunt așa de populare, pentru că dacă te uiți pe net, îți apar așa locurile alea cele mai turistice și poți să fugi dintr-un loc într-altul, doar Da. că n-ai timp să descoperi locurile alea mai locale și poate chiar mai frumoase decât alea foarte promovate. Ne-am uitat la cazări și de foarte multe ori cazările sunt pe maxim o noapte sau două. Deci cam așa sunt Da, că și ne- pe Booking și pe Airbnb, foarte greu să găsești o cazare. De exemplu, noi dacă vrem să stăm 2 săptămâni sau o lună într-un loc,
sunt așa, abia găsești o cazare disponibilă pentru că e o noapte aici, la prima parte a lunii, o noapte la sfârșit și ți-a făcut șederea. Planul praf. Da, nu poți să-ți iei cazarea respectivă pentru că e ocupată 2 nopți dintr-o lună. Și asta arată că, general, turiștii vin aici și în locurile foarte vizitate stau o noapte sau 2 maxim. Ne-am găsit aparatul de băgat în priză antițânțar și aia e bine. Dar nu poți să eviți la nesfârșit, nu poți să n-ai nicio muscătură, că n-ai cum. Dar Da, și mai ești pe plajă, mai stai lângă da, râu. măcar mai... să fii precaut. Da. Da, măcar să fii precaut ca să nu fii prost, cum ar zice cineva foarte în funcție. Așa au arătat primele noastre zile în Sri Lanka. Urmează să ne facem un plan, că nu prea avem planuri de obicei, dar așa, măcar un itinerar sau Pentru următoarele pentru 10 zile. următoarele 10 zile, da, și după 10 zile iar mai facem încă 10 zile și tot așa. Vă mulțumim că ne-ați urmărit, vă mulțumim și pentru comentarii și pentru susținere și ne vedem în vlogul următor. Acum, după ce am băut apa de cocos, mâncăm și miezul și se vede diferența aici, de ce unul e mai mare. Bine, Asta eu l-am mâncat deja. da, l-am mâncat, dar oricum era foarte subțire. Da, era foarte o treime subțire. decât... Dar asta e foarte gros. Deci Da. astea mai mari au mai multă nucă. Ne tot întreba doamna de aici dacă am terminat Da. și nu înțelegeam de ce mă grăbești. Că era lume, nu era lume aici. Da. Și avea să ne taie ca să mâncăm interiorul. Da, nu are un gust, nu știu, dulce sau... E ca Nici un... cocosul ăla gol nu-i dulce. Da, pe aia eram curios dacă e diferit, da? Nu, e bun. E mai moale decât nuca aia uscată. Păi da, că nu, aia e uscată. Dar e bună. Ca un fel de... Nu știu cu ce să compar. O pară care nu-i foarte uite avionul. Tocmai ce a decolat. Sau, știi cu ce seamănă? Cu o nucă din aia obișnuită din România, sau cum să zic, care e verde. Cam așa seamănă. Da, da. Al meu, altă era mai Mai gelatinos. așa, da, era mai crud, mai tânăr.